Salutare trader și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi am avut o tranzacție în data de 5 ianuarie. Vreau să o împărtășesc și cu voi. Știu că am spus că nu vă lua nicio tranzacție, cel puțin încă o săptămână, însă mi s-a părut un setup foarte frumos, foarte bun și am zis de ce nu să merg cu un low risk. Deci am mers cu un risc de 0,25% pe chest trade, pentru că mai erau ceva lichidități aici mai jos, un pic mai jos aici, care puteau fi luate și după aia să vedem o reacție. Însă mi-a plăcut setup-ul și am zis să dau o încercare. Deci cu toții cunoaște, strategia mea este bazată pe lichiditate, însă mai am o strategie, să zic așa, momentul când iau high-ul sau low zile, da? Deci maximul sau minimul zilei, însă doar în momentul când este într-un punct cheie. Deci trebuie să fie închise sau niște gap-uri pe time frame-uri mai mari, sau să fie un order block, sau, cum în cazul ăsta, să mai fie ceva lichidități minore, da? În cazul ăsta ce vedem? Dacă mergem pe un time frame de o oră, ok, vedem că ni s-a închis un gap acesta, destul de mare, plus că avem și un order block aici și a fost închis și gap-ul, plus a fost atins și order block-ul. Deci am notat la început așa, ok, și dacă mergem pe un minut, ce vedem? Apropo, eu până la ora 10, până la deschiderea sesiunii din Londra, nu iau niciun trade, indiferent cum ar arăta el. Cât de bine nu s-ar poziționa, ce lichiditate nu s-ar lua, nu contează. Până la ora 10 nu iau niciun trade. Deci ce vedem? De la începutul zilei, prețul a mers într-un drawdown, deci a mers doar în jos. După aia, aici ce vedem? Ok. Deci minimul zilei era deja aici. Ne-a atins gap-ul, order block-ul, însă ce vedem? Am avut displacement, prețul s-a mișcat foarte bine în sus cu aceste candele, însă nu am avut shift. Deci nu ai niciun shift efectiv. După aia am mers un pic în lateral, am mers în drawdown din nou și după aia ce vedem? La ora 11 și 3 minute ne ia din nou minimum zilei și ne face unul dintre setup-urile mele preferate, two gap setup. Și după cum știți, ce fac? La închiderea primului gap, aici intru în tranzacție, stop loss-ul sub ultimul low relevant și targetez 1 la 2. Deci până aici, ok. Plus la 1 și 4, deci 1,40, așa, îmi setez break-even-ul. În momentul când prețul mi ajunge la 1,40, eu mut stop loss-ul pe break-even. Și în cel mai rău caz, dacă se zice un stop loss, mă scoate pe 0. Deci aici ce vedem? Intrarea a fost aici, după cum vedeți cât de bine merge această strategie, mă repet din nou. Deci gap-urile au fost închise la milimetru, ambele. După aia am avut reacția în sensul opus, da? Deci prețul ce a făcut? A închis gap-urile acestea, a venit până aproape de break-even. După aia a mers până în stop loss, aici eram aproape sigur că mi-a stop loss-ul. După cum vedem, nu l-a luat. La milimetru aici, da? Cât de important este să punem stop loss sub ultimul low relevant și plus câțiva pips chiar. Deci a venit până aici, nu ne-a luat din nou minimum zilei, da? Și după aici ce vedem? Reacție superbă în favoarea noastră, e zona de break-even, am mutat stop loss-ul, deci uitați-vă cât de puțin am avut până la take profit. Dar asta e, se mai întâmplă, deci am mers până la, o secundă, ok, am mers până la 1,75 pe acolo. Na, asta este, de multe ori se întâmplă și viceversa, cum vedeți în cazul ăsta că a ajuns aproape de stop loss la câțiva pips și nu ne ia stop loss-ul și merge în take profit. Deci trebuie să ne adaptăm cu astfel de situații, nu trebuie să avem emoții, pentru că de multe ori merge în favoarea noastră sau în defavoare. Deci există un echilibru, da? După aia, așa. Și după aia, cum vedem aici, deci undeva în zona asta, aici am scos un break-even, chiar pe o pierdere ușoară de vreo, nu știu, 70 de euro dacă nu mă greșesc. După care prețul a mers mai jos, însă nu m-a mai interesat, pentru că deja avusem acest trade, plus că nu s-a luat nicio lichiditate, deci chiar nu am mai vrut să intru în acest trade. Trade-ul a fost pe UK 100 GBP, tranzacționez destul de rar pe el, însă mi s-a părut un trade foarte frumos, cu potențial, de-aia l-am și luat. Haideți să mergem pe alte piețe să vedem ce mișcări am avut azi. Haideți să mergem pe DAX, unul dintre piețele mele preferate. Cel mai multe trade-uri cu siguranță le am pe DAX, însă din păcate este la maxim istoric DAX-ul. Deci dacă ne uităm, a făcut maxim istoric, chiar astăzi. Și cu toții cunoașteți când este la un maxim istoric, nu ai pe ce să te bazezi. Deci nu ai istorie în spate, nu ai lichiditate, nu ai nimic.
și de-aia nu tranzacționez, o să aștept să-și revină DAX-ul, probabil, nu știu, să coboare cel puțin 3%, dar mai vedem. Însă, momentan, cu siguranță, în următoarele zile nu voi lua nicio tranzacție pe DAX. GBP-USD, deci aici ce vedem? A fost un potențial trade în zona asta, probabil. Deci prețul vine, ne ia această lichiditate, ne închide gap-urile de aici din spate, însă până la ora 10 nu intru nicio tranzacție. Cât de bine nu ar arăta. Deci singurul potențial trade care puteam să le iau eu era în zona asta. Pentru că aici era un gap, haideți să mergem și pe un time frame mai mare. După cum vedem, s-a închis gap-ul acesta la milimetru, perfect. L-a închis la milimetru, ne-a luat și această lichiditate. Haideți să vedem dacă am avut entry aici. Așa. Aici. Însă nu am avut shift. Așa, un oarecare potențial aici, însă se juca, se merse în lateral, cu siguranță nu era să intru. O posibilitate a fost aici. Deci ne-a luat lichiditatea din spate, aici, aia, deci formată de vineri, minoră, însă este lichiditate, plus ne-a închis și gap-ul pe un time frame mai mare, pe un time frame de o oră în această zonă. Și ce vedem? Ne lasă un gap, deci a fost din nou un two gap setup, deci am avut un gap aici, al doilea gap aici, doar că nu s-a închis cum aș fi preferat eu, însă a fost foarte aproape, da. Deci frumos trade aici, bine jucat. Nu cred că era să-l iau, nu cred că, nici nu l-am luat de fapt, cu toate că nu mai eram pe grafice aici, nu m-a interesat nimic, deja că îmi jucase în trade-ul pe azi. Deci cu siguranță era să targetez, ne încadream 1 la 2, da, perfect. Deci era să targetez probabil închiderea acestui gap de aici. Frumos trade. Haideți să vedem un pic și pe Euro-USD. Așa, ok. Să mergem pe un time frame de 15 minute, pentru că de obicei analiza o fac pe 15 minute, pe o oră și intrările mi le fac pe un minut. Deci aici ce vedem? Am avut lichiditățile astea de aici din spate luate toate. Haideți să mergem pe un time frame un pic mai mare, pe un time frame de o oră. Deci ce vedem? Wow, la fel și aici perfect. Deci avem aici acest order block, haideți să notăm așa. Ok. Și avem și acest gap imens care a fost închis, uitați-vă, la milimetru aici. După care am văzut reacție în sens opus. Haideți să vedem dacă am avut și entry. Nu am avut entry din ce văd aici. Așa, nu. Deci shift-ul a venit în zona asta, însă nu a fost atins gap-ul. Deci dacă eu nu am gap, da? Nu intru în tranzacție. Dacă nu este format niciun gap, efectiv nu intru în tranzacție. Sau în cazul ăsta, cum vedem, deci avem gap-ul ăsta de aici. Așa. Haideți să notăm pe ăsta cu verde pentru că era potențial de cumpărare aici. Ok. Însă nu a fost atins. După cum vedem, nu era atins. Deci aici era perfect dacă îl atingea. Era ok intrarea la jumătate. Așa. Stop loss-ul sub ultimul low relevant. Și targetarea 1 la 2. Deci era perfect. Probabil mergeam un pic mai jos cu închiderea acestui gap de aici, pentru că putea să-mi dea o reacție și să mă scoată din nou pe break-even. Deci, așa, probabil era să merg la jumate aici, cu un risc de 1,80. Deci, în dependență de setup, da, îmi place să targetez mereu 1 la 2, însă sunt situații când iau un pic mai puțin de pe masă. Poate fi și mai mult, însă e destul de rar. De obicei îmi place să iau maxim 1 la 2 sau cum vedem în cazul ăsta. Dacă sunt ceva impedimente, cum ar fi gap-ul acesta de aici, care putea să-mi dea un revers, nu era să risc, probabil, pentru câțiva pips și era sau să iau parțiale, depinde. Pot să iau parțiale sau, în genere, să închid trade-ul. Pentru că am avut foarte, foarte multe cazuri de break-even și de obicei îmi place să rămân cu ceva de pe masă. Alte tranzacții nu am văzut, pentru că e și luni și de obicei luni nu prea îmi place să tranzacționez sau dacă tranzacționez de obicei le iau după ora 12. Azi probabil fiind după pauza de sărbători, nu știu, chiar simțeam nevoie să iau o tranzacție. În mod normal probabil nu o luam, mă refer la cei de pe UK 100. Mă bucur cel puțin că am mers în break-even și nu am pierdut pe ea. Bine, am avut o pierdere de vreo 70 de euro, acum nu mai contează, o recuperăm noi. Însă dacă era probabil într-o săptămână normală nu era să intru în acest trade, dar mă rog, probabil de mâine deja vom începe să tranzacționăm la turații totale.
Și să vedem un pic, să ne uităm și pe știri. Deci mergem pe investing.com. Așa, calendar economic. Ok. Deci azi nu, ne uităm pe toată săptămâna, să vedem. Rusia, pauză. Așa, German CPI. Ok. Deci mâine nu vă tranzacționa DAX, oricum este la maxim istoric, deci nu ne interesează, este irelevant. Așa. NFP-ul, deci vineri cu siguranță nu voi fi pe grafice, în rest probabil voi fi cu atenție sporită. Însă vedem ce ne rezervă piața. Deci vineri 100% nu voi fi. Avem așa, marți, miercuri și joi. Da, sunt ceva știri, însă nu sunt marți pe DAX, nu vă tranzacționa, dar oricum este la maxim istoric. Deci da, marți, miercuri și joi voi fi pe grafice, voi încerca să caut ceva trade-uri, pentru că sincer mi-a lipsit foarte mult acum cu pauza aceasta, eram nerăbdător să înceapă din nou tranzacționarea, să-și revină piețele, cu toate că v-aș sfătui să stați cel puțin încă o săptămână, chiar două deoparte, dacă nu aveți experiența necesară, până se așează volumele, până încep din nou toți să iasă la muncă, pentru că mulți sunt încă în vacanță și săptămâna aceasta, și pas cu pas, ușor, ușor, după aia să revenim la turații normale. Vă mulțumesc pentru atenție, spor la trading!